Cătălina, nu mai plescăi cu Maia. Ce vrei să fac, doamna profesoară? Mic, te las așa. Cătălina, nu, termină-te acum. Ce vei, Maria? No, toată lumea trebuie să zică să tacă. Ce-i asta? Tu? Hai, mă, Cătălina, te dau încolo de treabă. Termină cu plescăitul. No, bine. Doamna profesoară, ce faceți? Eu iată fac aici test. Eu iată verific aici cine a luat nota 2 astăzi. Nota 5 a luat Maria și nota 10 pe linie a luat Cătălina. Wow, yay, wow, yay. Vă rog frumos, terminați. Hai mă, Cătălina, dar ți-am zis eu mai multe ori. Ce e asta? Să nu plescăi. Ce vreți să fac dacă... Știți? Ce vreți să fac eu? Iată, acum, ce vreți să fac? Să nu mai plescăi sau ce? Nu, mă, Cătălina. Nu poți să plescăi cât vrei. Normal că nu. Gata, ho, nu e atât. Auzi, Maria, tu ai iubit.